Bună seara, dragile mele! Eu sunt Nini și astăzi vreau să vă prezint cum se lucrează gentuța Maya pe kitul Maya pe care urmăritoarele mele l-au câștigat, după cum bine știți, cadou în baza concursului pe care l-am făcut pe pagina mea Nini's Bags. Kitul Maya este format din un fund pătrat de 15 pe 15 cu piciorușe, cele două părți, cea cu franjuri și cea personalizabilă, care sunt găurite atât în partea de sus cât și în partea de jos, aceasta. Mai târziu vă voi arăta exact ce se întâmplă și cu găurile acestea de jos. Și mânerele, respectiv închiderea pe care din păcate n-am adus-o aici, dar o să o fac între timp și o să vă arăt. Pentru proiectele Maya, eu folosesc exclusiv un fir macrame XL, pentru că acesta, lucrat într-un singur fir, este destul de bățos, are ținută și atunci nu trebuie să mai întărim pereții genții cu plasă sau alte lucruri. Deci acesta este un macrame XL Bleu Marin și eu folosesc o croșetă numărul 3,5 de la Tulip. O să mai avem nevoie de foarfecă și o brichetă. Ulterior, așa. Să începem. Deci, mi s-a atras atenția că acest fund de 15 pe 15 este micuț și în consecință va ieși o geantă mică și nu țin ca foarte multe lucruri în ea. Eu lucrez acest kit într-un anumit fel, o să vă arăt imediat, astfel încât în momentul în care corpul genții se ridică, se mărește ea în dimensiuni și la final o să vedeți că lucrurile încap chiar fără niciun fel de probleme în interiorul genții. Deci, pentru început, avem nevoie de croșetă, fir și fund. Eu încep întotdeauna din mijloc acest kit și vom începe prin a ne face un rând de pas alunecat de jur împrejurul ochiurilor. O secundă că ceva vreau. Uitați, chiar așa. Nu strângeți foarte tare pentru că este posibil să vă fie greu atunci când ne vom prinde de acest rând de piciorușe alunecate ca să ridicăm corpul genții. Avem un fir care a rămas, îl lăsați pe interior, mai târziu vă arăt exact ce se întâmplă cu el. Deci vom continua să facem acest picioruș alunecat în fiecare ochi al fundului nostru. Uitați, exact așa. Cât mai larg posibil, cât mai lejer, mai bine spus, cât mai lejer posibil, pentru ca ulterior să putem înălța corpul genții. Da? Faceți tot perimetrul acestui dreptunghi până ajungem la acest ochi. Ne revedem la final. Bun. Am ajuns la finalul rândului. Uitați că m-am grăbit un pic ce am făcut. Am ajuns la finalul rândului, da? Am avut piciorul alunecat de jur împrejur și am ajuns în acest ochi. Procedăm în felul următor. Firul din spate îl ținem cu mâna și facem un ultim picioruș alunecat în acest ochi. După care introducem croșeta prin partea de sus a piciorușului alunecat și facem un prim ochi de lanț. Vedeți? Acest picioruș alunecat s-a cam lărgit. Din cauza asta tragem de firul din spate, îl ținem un pic cu mâna
și ochiul nostru și-a revenit. Fundul de geantă Maya, în toate acest perimetru de piciorușe alunecate, se lucrează alternativ. Un picioruș scurt, două piciorușe scurte într-un ochi. Deci am început cu un picioruș scurt, în următorul vom lucra două piciorușe scurte. Nu vă faceți griji pentru acest ochi, pentru că oricum nu se va vedea că va fi în interior. Această ață o lăsați momentan. Deci, un picioruș scurt, două piciorușe scurte. Un picioruș scurt, două piciorușe scurte în următorul ochi alunecat. Un picioruș scurt. Deci am început. 1, 2, 1, 2, 1. În colț vom avea două piciorușe scurte. În următorul un picioruș scurt, două piciorușe scurte. Un picioruș scurt, două și continuăm astfel, deci 2, 1, 2, 1 până ajungem la capătul rândului, până ajungem aici. Aici revin la dumneavoastră. Bun, am revenit. Deci am ajuns la finalul rândului, lucrând în toate ochiurile alunecate, piciorușe scurte alternativ. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Am început cu un picioruș scurt, două și așa mai departe. În penultimul meu ochi, am un picioruș scurt. Aici am făcut un picioruș scurt. Și mi-a rămas acest ochi, dacă îl vedeți, unde avem acest picioruș alungit. Da? Aici mai facem încă unul. Încă un picioruș scurt. Acum începem modelul nostru. Și anume, în fiecare ochi vom lucra. Deci sărim. Deci aici avem două piciorușe scurte, da? Sărim acestea, sunt două piciorușe scurte. Închidem rândul, că am uitat, îmi cer scuze. Da? Și avem în felul următor. Primul ochi îl sărim, acesta îl sărim și în următorul lucrăm două piciorușe scurte. Una, două. Da? Următorul ochi îl sărim, aici lucrăm două piciorușe scurte. Dacă vă este mai ușor, acolo unde ați început, puneți un marcator. Eu sunt obișnuită cu modelul și îmi dau seama unde începe. Punem un marcator pentru că aici vom face un pic diferit. Acest model se lucrează circular, deci de jur împrejur lucrăm circular, nu vom închide la capăt de rând fiecare rând. Vom lucra circular, dar aici vreau să vă arăt cum se face trecerea de pe un rând pe celălalt, practic. Deci, două piciorușe scurte, sărim, două piciorușe scurte. Un ochi îl sărim, două piciorușe scurte. Atenție că de data asta introducem croșeta prin ambele ochiuri, da? Ambele părți ale ochiului. Acest ochi îl sărim, facem două piciorușe scurte. Una, două. Sărim un ochi, două piciorușe scurte. În același ochi, da? În același an. Acesta îl sărim, două piciorușe scurte. Sărim și două piciorușe scurte. Sărim, două piciorușe scurte. Bun. Lucrăm acest model până la capătul rândului, respectiv până aici, și revenim la dumneavoastră.